Salutare tuturor! Slăbiți șuruburile de fixare a roții. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 21 și o cheie combinată număr 21. Deșurubați piulițele care fixează bieleta pe bara de stabilizare și pe longeronul suspensiei. Îndepărtați tija de stabilizare transversală. Instalați o nouă bieletă, înșurubați piulița de fixare la bara de stabilizare și suportul suspensiei. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 21 și o cheie combinată număr 21. Montați roată. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!